kill. Ce ai făcut, prietene? Rome. Ăla se joacă cu mine. Dar cred că nu i s-a pus ulta, nu cred că a apucat. Dar știe bine românașul, am înțeles. Are aproape full lifesteal. Era. Era, aia e mai... Băi, un retardat, a? Așa Zefire, mușcă din ei cod din... Odin. Vine scârba. What? Oh, What? What? na. Sinergie, bă, băiat. Ah, Mă, cum nu a intrat niciunul. That may be your undoing. ce țipăra. Vezi că dă ulta, Persi. Na. Fugi, fugi. Bun, cred că ai scăpat. Vine ra din dreapta. Bine, era, dacă e ceva. Hai, Pera. Cosi, Cosi X. Ce nume. S-a băgat în perete. S-a băgat în perete și asta. Nu a ieșit că... Mamă, da! Băi, deci ce-i cu abilitatea, bă? Nici măcar nu apucă să dea, deci doar initial damage-ul, doar ăla îmi dă 3 sferturi HP. Deci mie calea e zeu. Ăla e zeu, mă. Atomul, caie. Essential. Au pus sentry aici. Okay. Aici. Ok. N-are nimeni de la noi. Ba, să puțin. Ce mă, ți-e frică? Hai mă, dă-te morții tăi cu silence-ul tău, că îl pune prea Mamă, repede ce silence-ul. snipe nebun am dat, nu cred. O, dar aveți și voi Cliona, bă. E? No! Ce m-am speriat să mă pula. S-a speriat fantoma, am auzit-o și pe asta. Păi n-ai văzut că am intrat în chestia aia. Am văzut, da. Another beast falls. Ia termin dacă. Hai că am luat eu un sentry. Mereu și voi, dacă. Complete it. Cancel that. Full level. De la ce mă? Uita mă, avem clădna. O da biza aia. Ai văzut? Bă, m-a nebunit aia. Mereu îmi scapă din combo. Golden Boy. E? Bă, Oh, era pe el, era pe el. ia, ok, da. Nu bă, Cosi încoace. Hai, quadra? Easy, Zefire. Aici, pe dreapta e, pe dreapta e. Penta. Penta. Ăla-i Zefire, bravo. Ăla-i. Ăla e... O și dat. Ce să rândă.